De obicei, acești covrigi se servesc cu brânză. Uitați ce minunat arată. Să vedem. Extraordinar de delicioși. Prăjim susanul într-o tavă fără ulei, fără absolut nimic. Amestecăm continuu. Pentru aluatul de covrigi, într-un vas am adăugat 700 de grame de făină, o lingură de sare, o lingură de drojdie instant, 300 de ml de apă călduță. Vom avea nevoie de un aluat tare. Am format aluatul. Uitați, am obținut un aluat tare, nelipicios. Acum lăsăm aluatul la crescut. Formăm sosul prin care vom trece covrigii. 2 linguri de măleasă de struguri. Cu siguranță veți găsi la Plafar sau, dacă aveți norocul, să găsiți la magazine turcești. Dacă nu aveți, puteți înlocui cu miere de albine, 150 de ml de apă și o lingură de făină. Împărțim aluatul în 12 biluțe, aproximativ egale. Luăm acum covrigii formați, îi trecem întâi prin sosul cu măleasă de struguri, apoi prin susam, am terminat de format covrigii, acum îi vom da la cuptorul preîncălzit la 230 de grade până se coc sau maximum 20-25 de minute. După exact 20 de minute, covrigii sunt gata, au fost gata. Aceștia sunt renumiți covrigi, care se vând la toate colțurile străzilor în Turcia. Se servesc de obicei la micul dejun, cu ceai turcesc, cu brânză. Sunt excepțional de delicioși și foarte simplu de preparat. Sper că veți încerca și dumneavoastră rețeta. Din cantitățile oferite am obținut 6 covrigi. Aveți grijă de voi și ne revedem!